Salutare, bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition. De data asta, pe mapa mea, tot multiplayer cu Body. Astăzi am găsit această mapă lavă. Da? Vrem să ne ocupăm de lavă. Auzi? Deci ăla erau turnurile alea, nu știam de ce sunt pe piață. De tu la ele cum mă duc la lavă. Nu la apă. Eu mă duc Unde? să iau mai târziu. Tu unde și tu ce fac eu, nu? Am găsit floarea soarelui, ce frumos! E pe lângă gheață floarea soarelui. Bă, deci îmi fac o lopată. Hai că discutate. Mi-am făcut și o lopată. Unde mai trebuie să fac? Bulgări. Trebuie să dai așa. Bulgări. Bulgări te zăpadă. Bulgări te zăpadă. Bulgări te zăpadă. Aproape am uspit. Ia-i. Aproape am stic. Ne cheamă. Bă, tu arunci cu bulgări de zăpadă mine? În ce? Bă, da, merge, nu știi tot cum să arunci. M-a aruncat. Dar cum am gheața asta, partea cu pietre? Pickaxe-ul, da. M-a sunt opat. Davane? A, ce-ai făcut, Body? Dar mereu faci câte o prostie tu. Da fără dificultate. Gata, mi s-a spart. Da fără dificultate. Davane? Mai e dificultate. Mami, bulgări. Nu m-a aruncat mine. Body. Body. Am spart o bucată de gheață. Hai să te spane. Găsi un pumă. Nu-mi pasă. Hai, ia ce de crafting. Ia crafting-ul. E doi crafting. Doi crafting. Opriți-vă! Acum opriți-vă asta! Nu știu. Dar mie îmi pare rău că n-am nimic iarna asta. O să ringă, să ia. Am postat pe videoclip pe bani. Da, Am un like. Pentru primul videoclip e bine. Bulgărașii, zăpadă. De apă? Pur și simplu, tăiem un copac și punem lemne în locul vieții. Nemută! Aha. Eu nu am lăpat. Eu am foarte multă lopată. Ai foarte... Că
Gata, am să terminat și mie lopata. Nu da, de-aia fac. E delicioso, e delicioso. Da, terminăm voi. Terminăm voi. Eu mai găsit eu. Poate nu cam puțină și ea. Nu, mă, a fost fasole bătută. Le bătută? Nu, vedem cum e. Ce pui și bătută? Gata, am terminat cu apa. Bravo, mamă. Aici. Băgărul care e pasul. Hai, gata, care e. Dar uite, mami, cum e. Gata, am scăpat de toată apa. Aha. Oh, da, chiar e scăpat de tot. Deci cum am noi de asta, frate? Dar ne trebuie să nu pe el. Cât în spate. Nu zic un bloc de unde curge apă. Nu scorge mai multe. Tornulețe de gheață. Drăguțe, să le spune. Nu! Afară dificultate. Dar nici n-am cu dificultate. Putem? Dar nici nu am cu dificultate. Aha. Nu, ți-e foarte... Eu fac hârtie. Iepui! Mami, am găsit iepui. Hai să-i mâncăm. Iepui, uite, iepui. E pe padă. Da, sunt aici. Iepui, Am văzut și... Arozare. Avodi. Hai cu noi. O, ce cred că par noi una. Asta e zăpadă. Iar gheață. O mine. Păi da, apa mă duce în mine. Nu asta de aici. Nu mina aia. Da fără jucare. Nu. Da fără jucare. Nu. Da fără jucare. Ce gheață, frate. Deci, se pare că acest video până la urmă single player. Ba nu. Când pleacă Body va fi videoclip de single player. Adică mă voi deconecta pe la aici. Unde ești, Body? Body! Ești departe de mine. De ce dacă îți văd numele? Păi vino. Ai tu picket? Da. Iată, nu știu, nu se știe niciodată unde era. Da? Unde Da. se pune niște blocuri, unde se pare. Uite, ești blocul? Da. Spate. Uite-l. Ia era. Da, varate, vrădare. Ozoane, scur. Da, Body, sunt. Bine că ai plecat din. Deci mapa asta va fi singur. Sau nu că o să vină iar. Am o să vin. Mami. Yay, single player. Deocamdată 3 iron. Iron, mersi că mi-ai zis. Da, 3 iron, nu mai mult. Nu-mi place cascada asta. Aia. 4. Căzui într-o piață. Am făcut ok. Aș vrea să fii la mine în realitate așa. Ce? Zăpada. Uite-te, ștera. Oaie. Aia nu. Oaie. Hai să Oaie, dezamăgitor.
Doi. Mai mulțumit tu. Oaie. Oaie. Yay. Bă. Și astăzi vom încheia încă un episod de Minecraft. La revedere!